Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre singurătate. Este considerată a fi o epidemie a secolului nostru. S-au făcut studii și cercetări. Singurătatea și însingurarea începuseră să fie o problemă înainte de pandemia de COVID-19. Poate nu întâmplător au apărut toate aceste tehnologizări, toate rețelele de socializare, toate smartphone-urile născute cumva să creeze și să stimuleze conexiunea dintre oameni, însă într-un mod care nu numai că nu a ajutat, dar a însingurat oamenii mai mult. Poate să fie o sursă a tulburărilor psihice, la fel cum poate să fie și un efect. Pentru că este demonstrat științific că unul dintre simptomele pe care le manifestă în perioada de dinainte de accelerarea sau agravarea unei tulburări psihice este însingurarea, izolarea, retragerea din mediul social, din conexiunile sociale. De asemenea, este un indicator și pentru tulburări psihice cum sunt depresia, anxietatea și de acolo pot ajunge și până la nevroze. Singurătatea în sine este considerată a fi cea mai mare frică a omului, depășind-o chiar și pe cea de moarte, de a muri. Știm că frica de moarte este extrem de puternică, cu toții o avem, însă la fel este și frica de singurătate. Oamenii de știință s-au întrebat de ce ne este atât de frică să fim singuri. E bine, este o mare diferență între singurătate și solitudine. Putem să fim singuri și să ne simțim foarte bine cu acest lucru, la fel cum putem să nu fim singuri și totuși să ne simțim singuri. Este destul de dezbătută și de cercetată singurătatea în cuplu și singurătatea printre oameni. Mai mult decât atât, s-au făcut studii, multe studii pe acest subiect, pentru că sunt din ce în ce mai mulți oameni care se simt singuri printre alți oameni, singuri chiar dacă au familii și sunt în familii, singuri chiar dacă au prieteni și au o rețea socială cu care se întâlnesc des și ies, singuri chiar dacă au pe cineva mai mult sau mai puțin apropiat. Pentru că din punctul meu de vedere, singurătatea apare în lipsa unei conexiuni emoționale. Este foarte adevărat că atâta timp cât nu suntem în conexiune noi cu noi și nu suntem bine noi cu noi, nu putem fi bine nici cu altcineva. Indiferent că este o persoană, că este o relație semnificativă sau că sunt o grămadă de persoane în jurul nostru. Vorbim în acest caz despre însingurare. Am auzit pe cineva spunând singurătate sub nicio formă. Sunt atâtea miliarde de oameni pe planetă, niciodată nu ești singur. Există și un radio care are acest motto, niciodată singur. Da, cu siguranță toată lumea a semnalizat această nevoie de contact care tinde să fie din ce în ce mai, hai să nu spunem șubredă, ci pusă sub semnul întrebării sau condiționată de foarte multe lucruri. Evoluția societății a mers către individualizare, nu către a fi împreună. Nu putem da vina pe societate în integralitate pentru că noi suntem cei care fac societatea. Însă s-a observat din punct de vedere sociologic că pe parcursul evoluției sociale s-a plecat de la grupuri care se susțineau unii pe ceilalți din ce în ce mai mult către individualism. Are altcineva de lângă mine probleme, nu mă interesează, sunt problemele lui. Ca atare, ceea ce se întâmplă este că nici nu pot să primesc ajutor din altă parte. Oamenii nu sunt disponibili să ofere ajutor decât în limitele unui beneficiu propriu. Totul a devenit schimb pe schimb
totul a devenit o valoare prin a fi deasupra celorlalți sau în concurență cu ceilalți. Ca atare, nu este numai stimulată însingurarea, ci este cumva și susținută. Atât timp cât punem preț pe concurență, fii cel mai bun, fii peste ceilalți, nu-i lăsa pe ceilalți să te influențeze, ceilalți nu au importanță, doar tu contezi. Toate aceste mesaje sunt create pentru un individ. Nu poate o societate să gândească și să aibă ca valoare această idee fără să înstrăineze proprii indivizi. Atât timp cât suntem în concurență, suntem în pericol, suntem în hipervigilență. Cineva poate să ne facă rău, cineva poate să ne ia ceea ce avem sau să pună în pericol ceea ce avem sau ceea ce ne dorim. Ca atare, ceea ce putem să facem este să ne retragem. E bine, această retragere nu mai presupune conexiune, pentru că atunci când nu ne simțim singuri, este pentru că nevoia noastră de socializare, de a fi adaptați, de a fi integrați printre ceilalți oameni din proximitatea noastră, din țara noastră, din zona noastră, presupune să avem încredere în ceilalți. Ori concurența nu permite încredere, ci dimpotrivă stimulează neîncrederea, stimulează acele mecanisme și strategii care sunt menite să atace, să fure ce are celălalt, să susțină un război în permanență. Chipurile cu titulatura cine este cel mai bun, deși am spus chipurile pentru că în societatea actuală, în concurența dintre angajați, dintre obținerea unor posturi sau pur și simplu ca imagine publică, ceea ce se stimulează este să nu-ți pese de ceilalți. Ca să fii peste ceilalți, ca să poți să furi de la ceilalți și să-ți însușești ca și cum ar fi al tău, nerecunoscând valoarea celorlalți, pentru că altfel nu poți să fii mai bun, presupune să-i ataci, presupune să-i furi, presupune să le încalci încrederea. Și în același timp presupune să nu-ți pese, pentru că nu poți să faci acest lucru și să-ți și pese. Asta ar însemna un fel de autosabotaj, o măcinare interioară care ar conduce inevitabil către eșec. Și ca atare, toate cursurile de dezvoltare personală, de coaching, de training pentru afaceri și management, toate presupun să nu-ți pese. Adică ne conducem singuri mai mult sau mai puțin către însingurare. Ne ducem ca și cum o dorim pentru că avem impresia că asta se cere de la noi, că asta înseamnă societatea cea nouă în care trăim și trebuie să ne adaptăm la ea, minimalizând și negând, refuzându-ne practic satisfacerea nevoii emoționale de încredere și conexiune cu ceilalți oameni. Societatea ne învață să fim dependenți de a fi independenți, doar că independența este înțeleasă greșit. Independență nu înseamnă să nu ai nevoie de ceilalți sau să nu ai conexiuni cu ceilalți sau să trădezi pe cineva, ci independență înseamnă să poți să te autosusții, nu să respingi pe celălalt. Ori singurătatea, sentimentul de singurătate, exact asta presupune respingere, excludere, ignorare, uitare, marginalizare. Ne simțim singuri atunci când nu suntem în conexiune cu alți oameni. Ne simțim singuri atunci când nu ne simțim utili, când ne simțim pustiți pe interior. Avem tendința să lăsăm fricile să ne conducă. Dacă nu o să fiu cel mai bun, dacă o să mă părăsească, dacă o să ajung să mor singur, ca și cum a muri singur ar fi vreo diferență ca atunci când este cineva lângă tine.
Știu că sună puțin ironic și cam așa și este, un pic ironic, pentru că adevărul este că ne naștem și murim singuri. Ca atare, indiferent ce-mi face, moartea este la fel. Dar trecând peste acest aspect, singurătatea nu este despre moarte și singurătatea nu este despre oameni în sine, ci este despre deconectarea de propriul eu. Dacă am pretenția de la mine să fiu perfect, să fiu pe placul tuturor, să ofer tot ceea ce mi se cere și nu mi se cere, mă despart de mine, mă depărtez de nevoile mele reale. Toți avem nevoia de a fi sinceri, de a fi acceptați cu sinceritate. Sunt foarte multe persoane care se simt singure în cuplu. Puteți să vă spuneți sau să vă contrariați spunând cum să fii singur când ești doi. Și totuși este cel mai frecvent sentiment care apare și tocmai de aceea sunt și extrem de multe cupluri care divorțează sau care ajung să nu se căsătorească sau care se separă după o perioadă lungă de concubinaj. Pentru această singurătate în doi, pentru că dacă la început s-au afiliat ca să fie împreună și să trăiască împreună și să împartă bucuriile și greutățile împreună, undeva acest trebuie să fiu partenera perfectă, trebuie să fiu partenerul perfect, duce către o înstrăinare. În primul rând că atunci când urmezi astfel de mituri, trebuie să fiu perfect, indiferent dacă este femeie sau bărbat, mă afiliez unor idei care nu-mi sunt proprii și pun o presiune pe mine mai mare decât ar fi normal, pentru că mă decuplez de mine pentru a-i face pe plac celuilalt sau a mulțumi normele sociale. Și decuplându-mă de mine nu mai pot fi într-un contact sincer cu partenerul sau partenera pe care o am. Mai mult decât atât, ambii parteneri fac același lucru. Tot în ideea parteneriatului perfect, ajung ambii parteneri să nu-și împărtășească lucruri reale, un conținut emoțional profund, să nu-și deschidă o vulnerabilitate unul față de celălalt, pentru a nu strica imaginea perfectă. Pare absurd, știu, dar este cât se poate de adevărat. Și mai mult decât atât stimulează un cerc vicios în care ori doar unul dintre parteneri face acest lucru, iar celălalt se simte nedreptățit și rănit, tot timpul respins și exclus, într-o contradicție profundă vis-a-vis de mi se spune că am, văd că am, dar nu simt că am. Și mă gândesc că este ceva în regulă cu mine dacă nu simt și nu mi se oferă mai mult și oricât aș oferi nu este destul. Pe de altă parte există posibilitatea ca ambii parteneri să facă acest lucru și în acest caz ajung să aibă vieți paralele și să stea în cuplu de dragul societății, de dragul statutului. Sunt căsătorit, am copii, m-ar costa mai mult dacă m-aș separa și aș încerca să iau viața de la capăt, acum tot am făcut o casă, un copil rămân aici. Este cel mai periculos lucru care se poate întâmpla și care, din păcate, se întâmplă foarte des, pentru că este sursa sigură a călătoriei către singurătate. Singurătatea, după cum spuneam, înseamnă pustiire. Îmi impun reguli, mă înstrăinez de mine, îmi este frică să nu fiu părăsit, abandonat, să nu fiu suficient de bun pentru celălalt. Însă relația de cuplu nu este niciodată despre a fi suficient de bun pentru celălalt, ci este despre rezonanță emoțională și despre siguranța pe care o trăim împreună. Nu trebuie să fim perfecți și minunați pentru nimeni, nici măcar pentru noi înșine.
Nu suntem perfecți, orice am face. Și indiferent cine ar evalua această perfecțiune, este extrem de important să ne asumăm faptul că suntem mai puțin decât perfecți. Iar tocmai această imperfecțiune ne ajută să fim în conexiune cu ceilalți. Tocmai acesta este și ceea ce ne oferă autenticitate și originalitate. Pentru că, la fel cum foarte bine putem să facem ceva foarte bine, în același timp vom face altceva foarte prost. Însă acesta nu este un lucru rău, pentru că indiferent de partenerul pe care îl avem, noi existăm ca om individual, autentic, care are nevoie de a fi în rezonanță. Nu trebuie să existăm într-un cuplu din frica de a nu fi singuri, ci avem nevoie să funcționăm în cuplu pentru a împărtăși cu cineva. Iar împărtășirea se face pe baza rezonanței, pe baza afecțiunii, pe baza conexiunii emoționale. Tocmai de aceea, alegerea partenerului este extrem de importantă. Tocmai de aceea spune peste tot și în literatura de specialitate și în tot materialul media comercial, spune că trebuie să ne alegem un partener potrivit. Atât timp cât alegem pe cineva doar ca să nu fim singuri, nu se va crea conexiunea. Putem avea câteva lucruri în comun, dar nu avem rezonanța. Nu există un partener mai bun sau mai puțin bun, ci există un partener cu care rezonezi și un partener cu care nu rezonezi. Dacă nu există rezonanța emoțională, dacă nu există confortul și siguranța pe care mi-o dă o persoană anume, e bine, dacă țin acea relație în absența confortului și a siguranței, eșecul este garantat. Singurătatea este garantată. Pot să mă condamn singur la singurătate? Mulți oameni o fac, dar este o opțiune personală. De asemenea, frica de singurătate mai provoacă în oameni tendința de a se agăța de orice. Este resimțită ca un fel de disperare în care oamenii ajung cumva să facă orice numai ca să nu mai fie singuri. Ajung cumva să se autoacuze că sunt singuri, să își impună standarde aberante sau mult mai mult decât ar fi posibil să atingă, doar ca să justifice această senzație. De asemenea, sunt foarte multe persoane care suferă de singurătate și nu spun acest lucru pentru că se simt rușinate. Este cumva un stigmat pe care îl pune societatea asupra oamenilor care sunt singuri. Dacă ești singur sau singură, sigur este ceva în neregulă cu tine. Zâmbesc pentru că este o copilărie. Sunt oameni care sunt în echilibru cu ei înșiși și aleg solitudinea pentru că solitudinea îi mulțumește, pentru că nu vor să facă compromisuri inutile, că nu vor să producă suferință nici lor, nici celorlalți, pentru că ei funcționează cel mai bine așa. Și este mult mai corect și mult mai sănătos ca o persoană care preferă solitudinea să aibă solitudine, să rămână în singurătate, pentru că nu este dureros, ci dimpotrivă. La fel, sunt persoane care fug de singurătate și schimbă relațiile una după cealaltă la foarte mult scurt timp. Cum a ieșit dintr-o relație, a și intrat în alta, fără să aibă o perioadă prin care să-și trăiască durerea, să-și trăiască pierderea, să se elibereze de tot ce a fost disfuncțional și greșit
până la urmă în fosta relație, să se vindece și apoi să-și aleagă pe altcineva, ci nu, pur și simplu înlocuiesc un obiect al îndrăgostirii cu altul. Lucru care este extrem de periculos și care conduce la înstrăinare și la singurătate, pentru că persoana pe care o alege este doar o imagine și nu o persoană. Nu există calitatea relației, există un soi de rezonanță cognitivă. Undeva, la mijlocul ideilor noastre, ne-am întâlnit acolo. Sau mă privești și crezi despre mine ceea ce mi-ar plăcea mie să cred despre mine și atunci relația noastră este justificată pentru că prin tine pot să obțin lucruri pe care nu le pot obține singur. Este o capcană, pentru că atât timp cât nu te iubești pe tine, nu ai cum să iubești pe altcineva, atât timp cât te critici și te anulezi și îți anulezi vulnerabilitățile, cu siguranță nu poți fi în conexiune cu altcineva, indiferent ce tip de persoană ar fi. Iar afilierea cognitivă funcționează în relațiile profesionale, nu în relațiile emoționale. De asemenea, nu trebuie amestecată relația emoțională cu relația profesională, pentru că ele nu funcționează împreună. Nu putem fi și calzi și reci în același timp, nu putem fi și emoționali și raționali în același timp, nu putem fi perfecți și totul pentru toată lumea și tot ce s-ar putea dori vreodată de la noi în același timp pentru toată lumea. Este absurd și să avem pretenția de la noi să facem acest lucru. Este absurd și să ne criticăm că nu putem face acest lucru. Cam aceasta este sursa reală a însingurării. Dacă eu mă critic, mă simt singur, mă simt nedemn să fiu în contact cu ceilalți. Simt că nu am nimic de oferit și că nimeni nu poate oferi nimic. Singurătatea accentuată poate crea acea disperare despre care vorbeam mai devreme și tendința de a ne refugia în orice numai să fie, care funcționează până la urmă ca un autosabotaj și ne conduce inevitabil către eșec. Când nu ne simțim singuri și ne simțim bine cu noi, putem fi acolo și pentru ceilalți, îi putem simți pe ceilalți, putem să obținem fericirea și prin activități individuale și prin activități în comun cu ceilalți. Nu ne simțim niciodată singuri dacă suntem echilibrați, pentru că în echilibru, atunci când am nevoie să-mi drenez anumite frici sau am nevoie să-mi cunosc anumite temeri sau anumite vulnerabilități, îmi ofer timpul necesar pentru asta în solitudine sau în legătură cu un specialist, în mod normal, fără o tulburare. Odată ce mi-am clarificat aceste lucruri, simt nevoia să împărtășesc și atunci când sunt în echilibru pot să împărtășesc. De asemenea, persoanele care sunt în echilibru nu înseamnă că sunt într-un echilibru perfect tot timpul. Nu. Adevărul este că fiecare ființă are nevoie de ceilalți, dar are nevoie și de sine. Are nevoie și de solitudine, are nevoie și de a fi în contact cu ceilalți. Singurătatea este chiar recomandată o perioadă după o decepție, după o pierdere, după o despărțire. Pentru că este nevoie să înțelegem ce s-a întâmplat, este nevoie să ne plângem durerea și pierderea și este nevoie să ne vindecăm. Nu ne vindecăm pentru un alt partener sau altă parteneră, ci ne vindecăm pentru noi, pentru șansa la fericire reală. Nu avem nicio garanție că relația următoare va fi perfectă sau va fi ceea ce trebuie, dar atât timp cât îmi ofer posibilitatea de a-mi cunoaște greșelile și de a mă vindeca, am o șansă reală. Cât timp fug de singurătate și mă arunc cu capul înainte oriunde o fi, atunci nu mi ofer în mod real o șansă. Singurătatea este cumva opusul fericirii.
și repet, singurătate, nu solitudine, pentru că sunt diferite. Sunt oameni fericiți în solitudine, pentru că este alegerea lor solitudinea și se potrivește structurilor. Sunt oameni care sunt mai fericiți în relație. Adevărul este că avem nevoie de ambele. Și adevărul este că fericirea întotdeauna stă în noi, în capacitatea noastră de a ne simți fericiți și de a oferi fericire celorlalți. Pentru că dacă am tendința să fiu critic și nemulțumit tot timpul, nimeni nu mă va putea mulțumi vreodată, indiferent cât de mulți oameni încearcă acest lucru, chiar și dacă sunt mai mulți oameni în același timp. Nemulțumirea se învață. Singurătatea se simte. Singurătatea nu poate fi combătută decât prin conexiune. Singurătatea este un simptom. Este o trăire. Cum vine, așa pleacă. Este adevărat? Dacă vreau să plece, trebuie să mă conectez. Dacă nu reușesc să mă conectez, trebuie să cer ajutor specializat, pentru că este clar că acolo există un blocaj pe care singur nu pot să-l rezolv. Pentru că singurătatea are ceva ce nicio altă emoție sau tulburare nu are. Are obligativitatea împărtășirii. Altfel nu trece. Singurătatea este singura care nu se poate rezolva de unul singur, ca să folosesc un joc de cuvinte destul de explicit și de clar. Ar mai fi foarte multe lucruri de vorbit despre singurătate. Pe de altă parte, cred că la momentul acesta ceea ce am vrut să subliniez este că singurătatea este o opțiune și este reversibilă, dar niciodată nu trebuie confundată cu solitudinea sau cu a nu fi cu cineva, pentru că nu are nicio legătură. Vă mulțumesc pentru atenția pe care mi-ați acordat-o astăzi. Sper că a fost suficient de conectant între mine și dumneavoastră acest material și până data viitoare rămâneți în echilibru.